Salutare tuturor și pam pam pam! Și astăzi noi ne jucăm Doors Dar Kawaii. Haide să începem. Bun. Și haide să intrăm pe un joculeț. Și să ne ducem în backrooms. Și începem. Canalul nostru principal va fi șters, dar în fine, ne-am mai făcut altul. Haide! Haideți pe el! Da, deja suntem pe la secundar. Așa că nu o să ne mai găsiți pe la al doilea principal. Așa că nu o să ne mai găsiți pe la principal. Da, știu, e trist, dar nu vă apucați să plângeți. Deoarece avem un alt canal și o să începem tot. O să repostăm clipurile, doar că o să fie acum făcute și am băgat cheia în găurică atunci. Un ban. Un alt ban. Cheia se pare că trebuie să găsim o cheie care să o băgăm direct în găurică. Știu că jocul ăsta are obsesie cu cheile. Și am ajuns în camera 1. A, da! Și cu dulapurile fake. Care nu numai că l-au pe Jack în interior. Dar nu poți să intri și ghice, uneori ți-l dă și pe raș. Și un dulap fake. Firar. Și îți vine scaz de pe pat. Sau de pe scaun. Sau de pe ce stai tu acum. Când vezi că dulapul ăla e fake. Că eu știu câteva ori am murit din cauza unui dulap fake. Firar. Haide. Cine oare este? Și este... Draș. Ba nu e ambush, hai să stăm. Ne stăm până când nu o să mai audă. Și apropo, se pare că aici am un stres. Mami, s-a schimbat jocul de când am jucat de ultima dată. Înseamnă că Sică e un clown. Asta înseamnă că Sica acum s-a transformat într-un clown. Sică acum e mata. Nu văd cam nimica. Și ce-mi place din a vedea nimica? Din a nu vedea nimic. Din a nu vedea nimic. Din cauza dacă nu vezi unde să te duci. Deci suntem la cam asta. O vai de mine, parcă mă învârt în cer. Așteptați-o leacă. Și asta. Am găsit ușa Baba Boy. Sau ceva. Cred că e o pizza de pe Marte. Oh, nu, ok. Și mai e și întuneric. Lasă. Haide să băgăm cheia în găurică. Oare? De ce zici că pe cealaltă parte e locul unde place să dea Hacker 3? Hacker 31. Cine cred că o să vină aproape? Cine? Cred că aproape o să vină rar. Se pare că camera asta e luminoasă. Baba Boy. Nu știu pentru cât timp o să mai continue așa. Disgusting. E un ochi. Nu, vezi ce formare. Vă da, e disgusting. Bun. 4 note. Nu știu cât mai facem. 9 și 10. Oh. Era 8, nu? Da. Că Dar nu 10. Du-te la 10. Bine. Și de ce? Nu. Nu. Mă duc 10. să o deschid Știi de ce? de la distanță. Dar nu o să te ajute. Mi-e frică. Bău. Sic pe întuneric. Mamă, cum ar fi.
A, da, așa era înainte, sic. Mulțumesc că Hai, mi-a... bă, bagă-te într-un dulap. Aoleu, am uitat că... Roacă pe ce să cădem. Bă. Cu atâta cu episodul de azi. 10 minute? E bun. Și vă zicem un mare... Pa!